Taur, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. În această etalare vom încerca să descoperim împreună care sunt energiile persoanei care vine înspre tine în următoarea perioadă, în următoarele 7-8 zile. Ce simte, ce gândește, ce intenții are, cu ce fel de energie vine în calea ta, însă și alte câteva lucruri vom descoperi în această etalare, însă nu înainte de a extrage și un mesaj din partea Arhanghelului Mihail. Și vreau să văd din partea Arhanghelului Mihail ce are să îți transmită ca mesaj. Nu uita de asemenea că tu poți să te rogi pentru protecție Arhanghelului Mihail și în ultimul timp am început să vizualizez o lumină albă, albăstruie, care mă înconjoară și mă îmbracă în timpul meditației, bineînțeles, dar tu poți să faci asta cu ochii închiși, cu ochii deschiși atunci când ești mai liniștit și când te rogi și să îl rogi sau să îți setezi ca intenție, să îl rogi ca Arhanghelul Mihail să nu lase să se apropie de tine, să se atașeze de tine niciun fel de energie care să... energii din acelea vampirice, mă refer, ci doar acele energii, în afara acelor energii care sunt spre binele tău cel mai înalt, celelalte să nu se atașeze de tine. Și e suficient să faci acest lucru, să știi. Da, pentru Taur văd acest număr 42, poate ești la această vârstă de 42 de ani sau acest 24 iarăși poate fi, pentru că e în oglindă. Sau acest număr are o anumită importanță pentru tine. Și mesajul acestui card este acela că rugăciunile tale îți sunt ascultate. Și mai exact, rugăciunile tale sunt primite de către Divin și răspunsuri vor veni în curând, cu toate că poate în forme la care tu nici nu te-ai așteptat. Posibil pentru Taur, ok? Rugăciunile îți sunt ascultate și e minunat acest lucru. Ne dă un sentiment de siguranță, nu? Că suntem în siguranță, un sentiment din acela că suntem auziți, un sentiment din acela că nu suntem singuri, că de fapt noi aparținem și suntem, trăim, facem parte din comunitate. Și Divinul e de partea noastră, bineînțeles. Și încearcă să ne învețe cu blândețe. Hai să vedem pentru Taur ce energie aduce această persoană care vine înspre tine în următoarea perioadă. Eu mi-am propus, vom vedea și ce va ieși, bineînțeles, să nu mai grăbesc mesajul și să las să vină prin mine, să fie transmis mesajul care trebuie să fie transmis, fără grabă, pe tăgadă, în tihnă și cu bucurie, în primul rând, bineînțeles. Avem această carte Umbra, The Shadow Side, sau Diavolul, cum mai este denumit. Poți să ai de a face cu un Capricorn. Văd și 8 de cupe și 2 de bâte. Lași în urmă tot ceea ce reprezintă toxicitate. E ca o decizie pe care tu ai luat-o de a lăsa în urmă tot ceea ce reprezintă toxicitate pentru tine și asta nu înseamnă că dintr-o dată te transformi într-o altă persoană. Cât pas cu pas tu ai pornit pe această cale spre vindecare, ok? Spre vindecarea aceea emoțională și în fiecare zi, pas cu pas, te îndrepți înspre acest lucru,
lăsând în urmă ceea ce nu îți mai folosește, nu îți mai este înspre binele tău cel mai înalt. Poate ai avut de a face cu această energie și pentru foarte mulți dintre voi poate v-ați cunoscut și v-ați înfruntat umbra și în același timp vă cunoașteți atât de bine încât acum știți ce butoane vă pot fi apăsate pentru a reacționa. Și nu mai lăsați persoanele din jur, da, un mesaj foarte specific acesta este, nu mai lăsați persoanele din jur să vă facă să vă simțiți trigăruiți, cum se spune, să apese, sau chiar dacă ele apasă pe acele butoane pe care le cunoșteau la tine, că te provoacă, nu mai obțin aceeași reacție, de fapt obțin un cu totul alt răspuns din partea ta. 2 de cupe în sentimentele acestei persoane, roata norocului, în gândurile sale, intenții, împărăteasă, 9 de monede în felul în care vine această persoană la tine, luna este în sentimentele tale, regina de spade reprezintă provocarea, 8 de spade este în viitorul posibil în această situație și ce vrea universul de la tine, avem pajul de cupe. Ok. Ce vreau să spun aici e că poate încă cu această regină de spade care este în această poziție a provocărilor sau a provocării, poți să ai de a face cu un semn de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, dar mai ales voiam să spun că poate încă în această perioadă mai există acele rămășițe pe care tu încerci să le lași în urmă aici, să le lași în trecut și de care să te desprinzi, acele rămășițe care te provoacă și te fac să reacționezi în loc să dai răspunsul potrivit. Cu această regină de spade asta simt aici. Avem 2 de cupe în sentimentele acestei persoane. Această persoană simte că este egalul tău, simte că îți poate fi partener. Nu știu dacă sunteți deja sau nu, dar e ca o recunoaștere sufletească, e ca o recunoaștere a faptului că tu reprezinți persoana potrivită pentru el, pentru ea. Are acest 2 de cupe în sufletul său pentru tine. De ce aceste 2 de cupe? O recunoaștere sufletească, la nivel sufletesc. Ce este cu acesta? Regele de cupe. Poți să ai de a face cu un semn de apă, un rac, un scorpion, un pești. E o persoană îndrăgostită aici. E o persoană care e îndrăgostită de tine. Vom vedea ce se întâmplă mai departe, pentru că cu acest 8 de spade probabil mai trebuiesc lăsate în urmă alte lucruri, temeri, frici, anxietăți, care te sau vă blochează. Însă această persoană își dorește acest nou început în dragoste cu tine. Și eu cred că, de asemenea, e ca și cum s-ar fi dat startul deja pentru acest as de cupe. Pentru că avem și 2-ul de cupe în sentimentele sale. Hai să clarificăm ce este cu acest card Regina de Spade. Regina de Spade mai poate să fie tăioasă, bineînțeles, aspră în cuvinte. Și asta pentru că ea a fost provocată.
nu înseamnă că este tot timpul astfel și nu înseamnă că folosește sabia tot timpul și nu înseamnă că rănește pe cei din jur tot timpul. Doar că atunci când e necesar, da, 8 de spade, sunt ca niște rămășițe pe care tu încerci să... și regina de bâte. Sunt ca niște rămășițe pe care tu încerci să le lași în urmă. Pentru unii am să pomenesc și acest aspect. Poate să existe o legătură de trio karmică, o legătură la muncă pentru cei care lucrați într-o anumită instituție și poate nu sunteți independenți. Această regină de bâte este focoasă, este foarte magnetică, e pisicoasă, și ca o pisică din aceea e blândă atât timp cât tu nu o provoci. Da, am să merg mai departe și dacă va fi necesar voi reveni asupra acestor cărți din această poziție. 9 de monede este în felul în care această persoană se arată ție, în energia prin care tu îl recunoști, prin care tu îl percepi. 9 de monede este o persoană care trăiește în abundență, o persoană frumoasă, îngrijită, respectată, muncitoare, capabilă, demnă. De ce acest 9 de monede? În felul în care vine această persoană. Este și cartea independenței, bineînțeles, și 3 de spade. Și cartea moartea. Poți să ai de a face în mod specific cu un Capricorn. Nu Capricorn. Am spus-o? Da, posibil. Cu un Scorpion voiam să spun. Și cred că această persoană se simte ușor respinsă cu ceva anume, să știi. Văd din nou această regină de spade pe care o avem și aici în poziția provocărilor și poate că tu ai fost ușor mai aspră cu acest om. Deci, și asta pentru că și în interiorul tău sunt anumite lucruri. E ca un anumit labirint și ca o hartă pe care încă nu o cunoști în totalitate. Și pe care o descoperi în această perioadă. Da, poate ai fost mai aspră cu această persoană și această persoană îți arată faptul că s-a simțit rănită și în același timp îți arată faptul că nu își dorește să fie codependentă și să tragă din energia ta, ci vrea să participe în acest parteneriat. Și îmi vin termenii din engleză equally yoked. Yoke înseamnă jug, atrage în mod egal în acest parteneriat și a avea partea sa de contribuție, atât tu cât și celălalt. Cumva această persoană încearcă să îți arate acest lucru. Poate îți arată că a fost rănită cu ceva anume din ce tu ai spus sau da. Și încearcă să îți arate, nu neapărat să îți spună aceste lucruri. De ce roata norocului? Ce este cu acest card roata norocului în gândurile acestei persoane? Roata norocului, bineînțeles, este un semn de bun augur, aduce noroc. Fiind în gândurile sale, cred că această persoană parcă respectă aceste cicluri lumești, pentru că totul se petrece ca
ca un flux și un reflux, ca un... Totul se petrece ciclic. Cred că asta e cea mai potrivită exprimare. Poți să ai de a face și cu un săgetător aici, un semn fix, taur, leu, scorpion, vărsător. Și în gândurile sale, de ce această carte roata norocului? Uite, a venit 5-ul de monede. 5-ul de monede, da, arată un fel de însingurare din partea acestui om. Sau asta încearcă el să schimbe, această persoană, asta încearcă să schimbe în această dinamică cu tine, între tine și dânsa. Această persoană încearcă să schimbe, să învârtă, să pornească această roată a norocului spre a lăsa în urmă acest 5 de monede care vorbește despre însingurare, care vorbește și e o persoană aici care are și o anumită viziune între tine și în această relație între tine și dânsa. Are o anumită viziune, e ca și cum i s-ar fi trezit cel de-al treilea ochi, i s-ar fi deschis cel de-al treilea ochi, ajna. Și luna o avem în sentimentele tale pentru această persoană. E ceva aici ce ție... E ca și cum ai avea un anume văl asupra ochilor tăi. E ceva ce tu anume ce tu nu vezi aici, în această situație. De ce luna? De ce luna? Poți să ai rac pe harta natală iarăși sau pești. În sentimentele tale poți să porți un rac sau un pești în suflet. Cavalerul de spade și soarele. Fii atent ce interesant e aici. Avem luna și soarele, feminin și masculin în tarot. Tu cred că aștepți această persoană și cred că îți e frică să acționezi. Pentru că luna poate să vină și cu temere, cu frică, cu frici, cu frică de întuneric și e necesar aici să îți găsești curajul, pentru că dincolo de frică, dincolo de anxietate, dincolo de temere, ce se află? Se află curajul. Și prin curaj, noi regăsindu-ne curajul din interior, noi căpătăm și acel respect de sine și ne împlinim. Ok, avem împărăteasa în intențiile acestei persoane și împărăteasa, bineînțeles, te reprezintă pe tine sau o balanță sau reprezintă energia feminină divină. În intențiile sale, cred că această persoană te percepe ca fiind foarte fertilă, în sensul că, da, poți să fii purtătoare de copii, să porți copiii în pântecul tău, însă nu doar la asta se referă. Energia feminină dă naștere și la proiecte de succes, dă naștere și poate să dea naștere la orice, ok? Și această persoană te percepe ca fiind foarte fertilă în viața sa. De ce această carte împărăteasa? Aduce creștere, iarăși împărăteasa și ești ca o binecuvântare în viața acestui om și te percepe astfel. Cu toate că e ceva ce îl face să se simtă rănit aici și astfel vine înspre tine. Această persoană îți arată, nu neapărat, 9 de spade în intențiile sale și regina de monede. Știe cum să ajungă la tine acest om.
Și când vorbesc să ajungă, nu mă refer la călători. Poate fi și distanțe, pentru că tocmai am spus acest lucru. Dar mă refer la cum să ajungă la sufletul tău. Pentru că această persoană te percepe astfel, te percepe ca fiind această împărăteasă cu o capacitate și niște abilități speciale și înzestrate, iarăși te vede această persoană, doar că nu știe cum să ajungă la sufletul tău. Și poate, da, își dorește acest nou început și uite ce frumos, își dorește acest parteneriat, indiferent de faptul că tu ai fi împreună cu această persoană. E ca o reînnoire a legămintelor dintre voi. Chiar dacă cunoști această persoană de puțin timp sau de foarte mult timp, e ca o reînnoire a legămintelor dintre voi aici. Și asta are în intenție această persoană și am sentimentul că tu poate ai mai ținut la distanță această persoană iarăși și asta a rănit. Posibil și acest lucru. Și asta să fi rănit foarte mult. Pentru că avem acest 3 de spade aici. Persoana asta nu că încearcă să ajungă la nivelul tău. Cred că te pune pe tine pe un piedestal și dar în același timp văd capacitate și la această persoană de a se ridica la nivelul tău, de a fi chiar această persoană este la nivelul tău, doar că e ca un dezacord între voi aici. E ca un dezacord între voi și e necesar să ajungeți pe aceeași frecvență sau pe frecvențe asemănătoare pentru a vă conecta și mai profund și această relație să crească și să înflorească. Și ce avem? De ce acest 8 de spade? De ce acest 8 de spade aici în viitorul apropiat? 8-ul de spade vorbește despre mintea noastră labirintică care ne poartă pe cărări care nu ne sunt întotdeauna spre cel mai înalt bine al nostru. Nu întotdeauna. Adică logica, argumentarea, mintea și emisfera stângă e necesar să fie folosită, bineînțeles, pentru că de aceea o avem, însă de multe ori e suprafolosită. Adevărul. Asul de spade. Să cobori în inimă. Să cobori în inimă și ce avem aici în viitor? Mai dăm o carte aici, te rog, Spirit, pentru acest 8 de spade și acest as de spade. Eu cumva aici, pentru că am primit acest as de spade, ți-am descris ca un fel de cale. Tu și ia ca firimituri așa din partea universului transmise prin această citire ție. E necesar să te relaxezi mai mult, și știu că trăim într-o lume în care a te relaxa e o provocare, dar e absolut imperios pentru tine aici, pentru a ieși din această minte labirintică. De ce? 8 de cupe. Da, mi se cere aici mie expres, nu știu, poate acum îmi vine în minte, poate cineva pleacă, cineva se detașează și asta sau există această temere că celălalt ar putea să plece dacă te-ar cunoaște în adevărata ta lumină. Wow! Și avem judecata la baza pachetului.
Există această temere, precum că celălalt ar putea să plece dacă te-ar vedea în adevărata lumină. E o temere, e o frică. Și dincolo de temere, de frică, amintește-ți ce ți-am spus că există. Există curajul. Există curajul de a fi cine ești tu cu adevărat, de a fi tu cel care ești cel autentic. Pentru că tu ai o semnătură pe care o imprimi asupra a tot sau a toate lucrurile cu care tu intri în contact. Ok. Și de ce pajul de cupe? Și e foarte important să ajungi la sinele tău cel autentic și acela să îl proiectezi în exterior. Sinele tău cel autentic e unul calm, e unul liniștit, e unul, fiind Taur, e unul concentrat pe valori, pe înțelepciune, pe stabilitate. Ce vrea Universul de la tine? Ce vrea Universul? Au venit mai multe cărți și am să le iau. Avem 5-ul de cupe, Regina de monede și Spânzuratul. Pe tine te simt foarte neîncrezător în viitor, în ce îți poate rezerva viitorul, ce îți poate rezerva această conexiune. Nu ai încredere, iar Universul aici te îndeamnă să te deschizi, să privești în spatele tău și să vezi că există speranță, există cele 2 cupe pline încă, sunt acolo și așteaptă ca tu să le descoperi. Acest 2 de cupe de aici. Cred că vorbesc cu un taur care, pentru că avem și acest card luna, și-a pierdut ușor speranța de-a lungul timpului, însă Universul te îndeamnă aici să te redeschizi, să te reconectezi la sursă, la Univers, pentru că toate aceste lecții pe care tu ți le-ai învățat și ți le-ai învățat cu succes din câte văd, te pot duce înspre iluminare chiar. Poate este o perioadă de așteptare, poate aștepți această persoană sau această persoană te așteaptă pe tine. Și Universul te îndeamnă să îți deschizi ușor inima. Să deschizi inima, pentru că noi cu mintea noastră spunem, da, eu am inima deschisă, dar roagă-te. Roagă-te și lasă sursa să îți deschidă inima cu iubirea sa. Chiar în perioadele în care tu te rogi sau în care meditezi, fiecare cum procedează. Să îți imaginezi cum te conectezi la sursă, să vizualizezi acest lucru și să îți imaginezi cum aceasta îți deschide inima cu iubire de la sursă. Wow! Hai să văd acum un mesaj din partea acestei persoane. Ce mesaj avem din partea acestei persoane? Ce mesaj avem din partea acestei persoane? Avem 2 carduri aici. Nimeni nu mă înțelege, doar tu poți să faci acest lucru, doar tu înțelegi această persoană. Nu pot să vin înspre tine chiar acum. Iar la baza pachetului se simte blocată această persoană. Există un blocaj aici.
Deci e un blocaj aici și cu acest 3 de spade, acest 5 de monede, această persoană a pus iarăși în mișcare anumite forțe, doar că încă poate nu are suficientă încredere pentru a se lăsa în voia Divinului și a se lăsa și a crede cu adevărat iarăși. Pentru că rugăciunile îți sunt răspunse și acestei persoane îi sunt răspunse. Ok, hai să văd acum ce vrea sufletul tău să creezi în următoarea perioadă. Este un mesaj din acest oracol al creatorilor sacri. Și să vedem ce sufletul tău îți cere, după ce anume tânjește sufletul tău. Ok, avem un card care s-a întors și acesta am să-l primesc. Și este cardul cu numărul 11, este arcana majoră Justiția și acest mesaj din acest card am să ți-l citesc chiar așa în engleză cum este el, pentru că pentru unii dintre voi este important să îl auziți astfel. Your past supports your future. Trecutul tău susține viitorul tău și se referă la principiul acela cauză-efect. La faptul că tu, prin gândurile tale și sentimentele tale, ok, ai imprimat în subconștientul tău anumite lucruri pentru care tu, sau pe care acum tu le trăiești. Acum vezi efectul asupra, în viața ta, de fapt, vezi efectul în viața ta a gândurilor pe care tu le-ai întreținut de-a lungul timpului. Și cred că e un lucru care trebuie să ne dea de gândit. Și ce fel de efect? E din cel mai bun, the good kind. Numărul 35 e ca o continuare la ceea ce voiam eu să spun, că eram ușor nesigură dacă să îți vorbesc de faptul că tu trăiești acum acele efecte ale gândurilor tale pozitive pe care le-ai imprimat în subconștient de-a lungul timpului. Și cum putem noi să imprimăm în subconștient? E simplu. Un gând creator și un sentiment de înaltă vibrație. E o formulă tare simplă și dacă o ținem minte pe aceasta în timp și nu dintr-o dată, pentru că de multe ori ne așteptăm ca așa, făcând, pocnind din degete, ca lucrurile să se schimbe. În timp avem și acest turn care parcă mă contrazice pe mine și vine spiritul aici și îmi transmite: nu, Alina, să știi că în momentul prezent există iluminare și intervenție divină. Ce interesant! Și lucruri care, da, un mesaj din partea spiritului foarte puternic pentru tine și așa a fost menit să vină în calea ta. Și nu uita de faptul că pe marginea evoluției, atunci când tu te afli la limita dintre două lumi și la limita aceea în care ești aproape pregătit să pășești în necunoscut, lucrurile se simt messy, dezordonate, lucrurile pot să se simtă haotice iarăși. Continuă. Cred că am citit aici, în porțiunea aceasta cel mai mult am citit pentru persoanele în zodia Taur care folosesc manifestarea, folosesc și poate chiar inconștient, fără să conștientizați, care știu că atunci când își setează anumite obiective, știu cum să obțină acele obiective. Și sufletul tău îți amintește aici de faptul că
Tu ești pe acest drum deja și acum trăiești efectele din cele mai bune ale gândurilor tale imprimate în subconștient. Ok, frumos, foarte frumos pentru tine, Taur, și îți mulțumesc pentru faptul că îmi dai voie să îți citesc din energia ta. Te mai aștept aici și dacă tu rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici. Eu trec așa ca printr-o perioadă în care un mare turn, eu fiind fecioară, soră, semn de pământ ca și tine, am avut această eclipsă în zodia fecioară și în această perioadă parcă încerc să mă reabilitez, a fost ca un moment de turn, deși nu resimțit la modul dramatic, resimțit ca un moment mai mult de aha, în care universul a intervenit în viața mea și mi-a spus că anumite lucruri trebuiesc schimbate și am să te rog să ai răbdare cu mine în acest sens, pentru că în următoarea perioadă nu știu dacă voi reuși să postez la fel ca în trecut. Nu vreau să mai fac lucrurile în grabă, vreau să le fac pe tăgadă, vreau să le fac pentru că simt să fac acel lucru și vreau să fac pentru că vreau să păstrez acea flacără a pasiunii pentru ceea ce fac eu aprinsă. Nu vreau să se stingă și sper să mă înțelegi în această situație. Îți mulțumesc și te iubesc. Toate bune!